Dacă ăsta este modul tău de a bea, înseamnă că faci ceva greșit. Dacă ăsta este modul tău de a te distra atunci când bei, înseamnă că faci ceva greșit. Dacă ăsta este modul tău de a cumpăra alcool, faci ceva greșit. Easy Drink. Cu noi nu poți da greș.